Da, v-am mai rămas datoare cu al doilea TikTok de ieri, de ce am dat-o pe Dea în apă. În primul și în primul rând, Dea s-a oprit în timpul jocului, eu trebuia să acționez automat. A spus că am ținut-o din mână și că am călcat-o pe picior. Primul punct l-a dat ei. Dacă țineți minte la acel joc, trebuia să fac 2 puncte ca să câștig un punct. Primul punct l-a dat ei, am egalat-o și după aia automat am făcut și al doilea punct. Ea s-a ofticat foarte, foarte mult, a început după aia să ameninți că, domnule, că îmi dă dinții jos, că mă bate, că nu știu ce. Nu există niciodată, vreodată în viața ei să poată să mă bată ea pe mine, nici nu există să apuce, să dea o palmă sau un pumn, că deja e la pământ, dacă m-aș pune la nivelul ei, zic, de mahala. Așa, nu poți să minți și să critici un om doar pentru că este mai bun ca tine. Nu ai cum. Da, v-a mai rămas datoare.